că și cuvântul lui Dumnezeu se mai împarte încă în două. Pentru unii se vestește pentru mântuire, iar pentru alții pentru mărturie. Cum adică pentru mântuire și pentru mărturie? Cel care primește cuvântul pe Domnul Iisus și primește Evanghelia și schimbă viața după cuvântul lui Dumnezeu, îl primește spre mântuirea lui, adică se mântuiește auzind cuvântul lui Dumnezeu, își salvează sufletul primind adevărul Evangheliei. Cel care primește cuvântul lui Dumnezeu, îl ascultă, îl aude, dar nu-l trăiește în viața lui, sau îl batjocorește, sau îl aruncă, acela îl primește pentru mărturie. Cum adică mărturie? În ziua judecății, cuvântul pe care l-am auzit, adică Domnul Iisus va spune, în data de, în ziua cutare, la ora cutare, ai auzit cuvântul meu că se vestea, ce ai făcut cu el? Uite, eu știu că ți l-am spus, n-ai vrut să-l primești. Și va fi ca mărturie spre judecată pentru cei care nu primesc cuvântul lui Dumnezeu.